Learning with Python. Descoperă lumea Deep Learning cu Python și TensorFlow. Cursul te va iniția în tainele Deep Learning folosind Python și TensorFlow. Vei explora conceptele esențiale ale rețelelor neurale, cum ar fi funcțiile de activare și optimizarea parametrilor. Veți învăța să construiți și să optimizați modele de învățare profundă și să le aplicați în situații practice. Cursul acoperă modalitățile de reducere a overfitting-ului și aplicarea practică a cunoștințelor în rezolvarea problemelor din domeniul învățării automate. Adresat profesioniștilor IT, cercetătorilor, studenților și entuziaștilor, acest curs nu necesită cunoștințe anterioare de programare în Python sau învățare automată. Dacă dorești să explorezi inteligența artificială și să aplici tehnicile de învățare profundă în diverse domenii, acest curs este pentru tine. Nu rata această oportunitate. Pentru detalii și înscrieri, vizitează bittnet.ro.